faci, domn senator? Cum te mai simți, domnul deputat? Ești mulțumit, ești fericit acum că te-am votat? Suntem bagiocoriți și câteodată chiar uniți. Când fraierii mor de dor, intră heroina. Farmaciile vând seringi, susținând medicina. Când banca voastră le-a luat și vândut mașina, dați drumul la credite și scumpiți benzina. Bătrânii mor primii. Nu-i așa că vă doare? Luați-le pensia. Bă, ăștia și-au mâncare. Bolnavii zâmbesc de frig când văd primarii. Dați-i afară din spitali, nu sunt bani de Ferrari. Faceți comerț, dar omorâți intermediarii și vindeți creme de soare când aparți în țarii. Săracii sunt la regim. Dați-i jos din pat. Construiți autostrăzi, să evităm viața la sat. Tăiați pădurile, că mi-e cald, stau cu prosopul pe cap. Și vindeți-mi, vă rog, un aer condiționat. Poluați-i zvoarele. Ce dracu? N-avem combinat? Nu e normal să bem apa din izvor netimbrat. Vindeți aurul pe bagnote de plastic. Nivelul de trai pe vătrai scade drastic. Pare fantastic sau e o demență ce omoară teama? Și o pură coincidență că ne-am dat seama. Suntem schizofrenici, paranoici, bolnavi, sau suntem puternici, sau suntem slabi, sau suntem încă în căutarea soluției, să se audă până în piața prostituției. Ne place că nu ne place și batem pasul pe loc, că nu ne place deloc Băsescu, Udrea sau Boc. Luați-ne tot. Ne place viața în fric, la bloc. E anarhie ca într-o piesă hardcore sau rock. Luați-vă limuzine, vapoare, capirații, că noi avem alte preocupări. Așteptăm tramvaiul în stații. E foamete mare, sărăcie. Ce tare! Ce-mi place să n-am când îmi cere copilul bani de bomboane? E frig? Nu-i problemă, că ne încingem între noi. Luați soarele de pe cer, țineți-l doar pentru voi, vă rugăm. Dacă se poate, salariile mai mici. Nu, nu ne place să muncim, nu ne plac banii. Suntem tâmpiți? Pensiile sunt mici? Sunt bătrân, ce mai contează? Nu mai apuc o vară, oricum mor, nu mai votează. Vremurile grele, visele mele, frustrările mele, capătă sens când gustați din bombele mele. În țara ce-o distruge acum. N-am săturat să fim conduși de oameni ca voi, care reprezintă mârlănia, lipsa respectului, sfidarea omului de rând, disprețul. Suntem pregătiți să ne luptăm cu voi și când va veni clipa, vom fi pe baricade. Pentru că în gândirea noastră rudimentară, asta este singura soluție să scăpăm de voi. Nu vrem să emigrăm, nu vrem să ne resemnăm și să tot așteptăm. Vrem o schimbare. Vrem o schimbare cât mai repede. Fie ca cei buni să câștige. Thank you.
că poate părea o pradă ușoară. Țara știe că vrea să o înrobească, după cum a făcut și cu celelalte țări creștine de dincolo de Dunăre. Crezi oare că cei mulți cunosc acest adevăr? Așa mai cunoscut-o pe mine, că-mi pot vinde țara străinilor. Și voi? Ce-ați crezut? În acest colț de lume, unde neamul nostru românesc a prins rădăcini adânci ca și codii de strâșari, nu suntem datori nimănui și n-am prigonit niciodată pe nimeni! Vrem să trăim în bună înțelegere cu vecinii care ne-a dat Dumnezeu și cu celelalte țări mai depărtate. Mie nu-mi plac războaiele. Am luptat însă ori de câte ori neatârnarea și hotarele țării mele au fost amenințate. Iar dacă va fi nevoie, vom ști să ne apărăm și împotriva oștilor care au cucerit Constantinopolul. Iată-ți motive unii împotriva altora. Iată îndemna să caute pe cehotare ajutorul atât de scump plătit al străinilor. Asta a ajuns țara de pe urma dezbinelor voastre zmintite. N-au știut să vă taie la vreme. N-am să vă judec acum. Prea multe capete ar însemna să cadă. Singur lucru vă cer. Voi ați adus țara acolo unde este? Voi să o duceți unde este convenit să fie. Fiecare om să fie propriul său judecător. Să hotărască singur dacă rămâne sau pleacă dintre oameni. Și cum va hotărâi el? Așa să fie. Ce poate fi mai drept decât asta? Am păzit o singură lege. Să nu le plecăm genunchii niciodată. În fața nimănui! Dar noi! Dar ei! Dar eu! Noi suntem morți! Atâta timp când mă voi putea mișca! Atâta timp când va mai fi un singur dat care va vrea să trăiască liber! Ne vom bate pentru acest pământ! Mult și frumos! Dacă nu mai avem ce treci, ne vom bate ruinele lor! Și când va mai fi o singură palmă de pământ pe care să putem sta în picioare, ne vom bate pentru palma aceea! Aceasta-i legea! Singura! Asta nu cunosc! Ultimul drept pe care îl avem este să ne dăm moartea! Dar ultimul! Ajunge! Degeaba plătește țara tribut. Să aibă liniște la Dunăre. Că tot n-are. De ce să primejduim totul cu un război care nu știm cum se va sfârși? Puterea lor e nemăsurată. Poate ar fi mai bine să ne cumpărăm libertatea. Mai ales că prețul e mic. Libertatea nu poate fi cumpărată. Spuneți că prețul e mic, nu vă mai amăgiți. Va crește mereu pe nesimțite până într-o zi, când prețul libertății va fi libertatea însăși. Să ne ferească Dumnezeu de ziua aceea. Pe seara oraltă, cei dintr-o singură mamă, țara românească, țara Ardealului și țara Moldovei. Pohta am pohtit eu. O viață avem români și o cinste. Deșteptați-vă, că am dormit destul! Thank you.